Cu siguranță ai auzit de linere sau gutiere transparente. Haideți să vă povestesc experiența mea cu ele. Principalele beneficii le-am resimțit și eu, și anume, este foarte confortabil, atât cât îl port, cât și când aplic un nou set de gutiere. Singurul disconfort este că resimt o ușoară presiune în momentul respectiv, 1 sau 2 ore. Un alt beneficiu este partea estetică, sunt aproape invizibile, adică și în discuțiile cu pacienții, eu le spun că sunt în tratament ortodontic și abia apoi observă că am acele linere. Partea de vorbire nu este deloc influențată și în momentul ăsta eu le port. Un dezavantaj sau să zicem o parte ușor neplăcută este dacă îți plac gustările printre mese, nu prea îți vine să te apuci să scoți aparatul, să mănânci gustarea, ulterior să te speli pe dinți, să-l pui înapoi. Dar și asta este tot o parte bună, pentru că renunțăm la obiceiurile care nu ne fac bine. Sunt Mădălin Simionescu, sunt medic stomatolog în București la Clinica Densim și te invit să ne urmărești pentru mai multe informații.